Am primit recent o solicitare interesantă. Problema clientului era că se presupunea că la locația respectivă nu era disponibil suficient curent electric pentru a instala echipamentul planificat și a-l utiliza alături de ceilalți consumatori. De aceea, ideea de bază era că echipamentul este prea mare. Poate fi ales unul mai mic. Vorbim aici despre tehnologie inverter, iar Fairland a folosit mult timp motoul Think Bigger, gândește mai mare. Unde sunt avantajele acestei abordări? Urmăriți-mă și o să vă arăt. În cazul concret, clientul a dorit inițial să cumpere o pompă de căldură Fairland BPN-CR17 Comfort Line. Analizând fișa tehnică a acestui aparat, clientul a considerat că consumul de curent electric era prea mare. Astfel s-a gândit să aleagă un model mai mic, respectiv BPN-CR13. Condițiile și cerințele clientului erau astfel încât și pompa de căldură BPN-CR13 ar fi putut satisface aceste necesități. Acum aș dori să vă arăt prin intermediul acestui tabel dacă pompa de căldură BPN-CR13 sau BPN-CR17 ar putea avea un consum de energie electrică mai mic. Dacă ne uităm la performanța maximă a BPN-CR13 la o temperatură a aerului de 26 de grade, aceasta poate furniza o putere de 12,5 kW în condițiile date. Pompa de căldură BPN-CR17 poate furniza o putere aproape identică la doar 80% din capacitate în loc de 100%. Această capacitate de 80% corespunde așa numitului mod silențios al aparatului, care poate fi setat pentru a limita funcționarea pompei de căldură la această performanță. În acest caz, dacă ne uităm la valoarea COP a BPN-CR13 pentru această putere de 12,5 kW, aceasta are o valoare COP de 7, în timp ce BPN-CR17, funcționând la 80%, promite o valoare COP de 8,16. Dacă comparăm aceste valori, vom observa că deși BPN-CR13 este un aparat mai mic, în modul inteligent are un consum de 8 amperi, în timp ce dispozitivul mai mare, BPN-CR17, în modul silențios, are un consum de doar 6,8 amperi, iar performanța de încălzire este exact aceeași. Această poveste mai are o întorsătură. Dacă înlocuim acest model Comfort Line cu un aparat high-end care are o funcție suplimentară și căutăm un mod de funcționare în care putem reduce consumul de energie electrică pentru aceeași putere, de exemplu un aparat Fairland X20 se mulțumește cu doar 5,5 amperi. În astfel de cazuri, recomandăm întotdeauna clienților noștri să ne contacteze înainte de a lua o decizie. Avem la dispoziție tabele complexe de date care ne permit să evaluăm consumul de energie la diferite puncte de lucru, performanța de încălzire și valorile COP ale echipamentelor. Putem oferi sfaturi și asistență în procesul de selecție, astfel încât să puteți face cea mai bună alegere. Nu ezitați să ne căutați. Dacă ai idei de subiecte, te rugăm să ni le împărtășești la această adresă de e-mail. Dacă ți-a plăcut videoclipul nostru, abonează-te la paginile noastre de social media.